Cetățenii. Am trecut pe urmă apă. Așa am pățit. Egg. Egg bun. Reset. Parachute. Bine, acum că am ajuns aici, putem să ne aruncăm. Doamne, ce repede mergem. Am trecut pe urmă apă din nou. Să nu am brac cu tine. Iubitului, mi stai puțin che vini, stai puțin che vini mai. Oi. Și mă arunci la stele de... Mă arunci. Egai până. Cred că toată lumea știe hack-ul ăsta. Tu, ce-ai? Nu te lasă să sar cu parașute. Hai. Deci, 1, 2, 3. Acum toată lumea a ajuns sus. Adică poți merge pe aici. I was a girl in the village too and alright, and I become a princess over a name. Ce frumos am trăit. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Just killing for me. I'm so excited. Is Sofia the first? Căjut. Mergem pe VIP server. I'm so excited with Sofia the first. I'm excited with Sofia the first. Da. Bine. Uitați, am găsit o greșeală. Da, vreau să vă spun, dacă aveți oferte pe Adopt.me, pentru un, dacă aveți băieți, dacă aveți un unicorn, Flyride sau Neon, nu trebuie neapărat Flyride, dar dacă l-aveți Neon, băieții sau fetele, vă voi da un Dragon Flyride. Dacă sunteți de acord, scrieți-mi în comentarii. Așa că eu cred că vă plictisiți, dar așa că hai să ne aruncăm. Și fiți atenți cum zburăm din mapă. Ce fain e. Da, deci o să vă și arăt că nu vă dau scam.
o să vă arăt că am dragonul Flyride și că nu vă dau schem pentru un unicorn neon sau Flyride. Alegeți voi dintre neon sau Flyride. Hai să vă și arăt că nu dau schem. Uitați, dragon, Flyride, Ride, vedeți? Fly. Și da, vreau să scrieți acum în comentarii dacă aveți oferte pentru el, dar nu voi accepta restul animalelor care le am în inventar. Dacă eu vi-l dau for unicorn, Flyride or neon. Deci scrieți-mi în comentarii dacă aveți oferte, pentru că ați văzut, eu nu vă dau schem. Dar știu că se face de culoarea aia. Dar nu să am niciodată 4 dragoni. Peturile I have dragon. I have... Fă, fată, unde ești? Mă teleportez. Doamne, fărăști. Scrieți-mi în comentarii că mi-am pierdut unicornul pe un dragon, pe un Griffin Flyride. Și după aceea am dat dragonul, și după aceea am dat Griffinul pe acest dragon. Pentru că nu-mi plăcea mult de adică era dușmanul meu, era cel mai urât. Dar uitați câte animale legendare am avut. Doamne ferește, oh my god. Tu jos de trambulină, tu jos din trambulină, fă. Nu mă stai aici tu, că ești rea și mă faci să mă dau peste cap. Parcă nu poți trăi deloc în apă. Parcă nu poți trăi fără apă. Doamne ferește. Da, deci vedeți, poți să zbor cu el și după aceea să raidărești. Deci scrieți-mi în comentarii dacă aveți unicorn neon. Vă dau un dragon pe un unicorn neon sau Flyride. Pa! Nu uitați să dați like, share și subscribe.